Mafia femeilor de la Teatrul de Artă Deva este pregătită să atace mai multe orașe din Germania. Nu vă alarmați, căci nu este vorba despre împușcături ori crime, ci despre cea mai recentă producție a Teatrului Devean. O comedie savuroasă, cărei premieră va avea loc marți, în 2 mai, de la ora 19, la Teatrul de Artă. Mai apoi, actorii vor juca acest spectacol în 4 orașe din Germania. Repetițiile sunt în toi, iar noi ne-am strecurat în sala de spectacol și am surprins pentru dumneavoastră câteva imagini savuroase. Ceea ce ar fi trebuit să fie o revedere romantică se transformă într-o farsă cu accente dramatice, devenind o glumă tragică, dar cu valențe comice. Două soții, o logodnică și o iubită cu perspective serioase de căsătorie, descoperă că cel pe care îl credeau fidel le era de fapt fidel tuturor patru în același timp, fără ca ele să aibă habar una de cealaltă. Vă rog să fiți liniștită și pe mine să nu mă enervați! Auziți? Dar pentru că mai devreme sau mai târziu vom ajunge în mod fatal la explicații, aș vrea să vă încredințez un picolino secretivo. Ei, haideți, spuneți! Eu sunt domnișoara Clelia. Asta mi-ați spus. Di Benedetto. Și asta mi-ați spus. Logodnica lui Marco. După cum se vede, care sunt motivele pentru care dumneavoastră vă dați drept soția soțului meu? Dar nu mă dau deloc drept soția soțului dumneavoastră, pe care de altfel nici măcar n-am plăcerea de a-l cunoaște. Hai, trebunea! Vin la mine acasă și ce găsesc? O piții care se ține pe mine, salonul meu rechiziționat de două doamne și majordomul meu care se uită la mine ca boul la partea nouă. Taci! Mafia femeilor sună extrem de interesant și tentant. Da. Sună și tentant și interesant și va fi cu siguranță interesant pentru ei. Pentru că, în definitiv, tot ceea ce facem noi aici, în general, nu doar la Mafia femeilor, este pentru măria sa, spectatorul. O comedie savuroasă, o comedie cu niște întorsături de situații foarte, foarte interesante. Care este rolul lui Mihai Fer de data aceasta? Rolul lui Mihai Fer este cel de majordom în casa unui miliardar, așa că voi fi mai cu ștaif, nu chiar ca acum. E omul care, așa cum bine se știe, majordomul le știe pe toate din casă și de multe ori mai poate fi și duhul ăla rău. În 2 mai este premiera Mafia femeilor de Aldo Locastro, un italian din Catania. E o comedie frumoasă, o comedie bulevardieră cu care mergem în Germania de data aceasta, în 4 orașe, München, Stuttgart, Frankfurt și Heidelberg, la invitația Fundației Alexandru Ioan Cuza, o fundație foarte veche din Germania care reprezintă românii din Germania și ne e foarte drag că facem acest lucru, ne bucurăm, am primit semnale foarte bune de peste tot din Germania și abia așteaptă să vină să ne vadă. Dragi prieteni, ca de obicei, atunci când vorbesc despre teatrul de aici din Deva și nu o fac decât de vreo 40 de ani, vă spun cu mâna pe inimă, veniți la teatru pentru că încă o dată va fi o sărbătoare. O sărbătoare, în primul rând, pentru voi. Și dacă avem și noi locșor în sărbătoarea asta, atunci e cu atât mai bine. Vă așteptăm cu drag marți, 2 mai, la ora 19, Teatrul de Artă Deva.